Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru o zi de vibrație 15. Să vedem cum stăm cu energia, ce mesaje pot apărea, ce soluții pot apărea. Vă rog tare mult să luați de aici lucrurile cu care rezonați. Ce nu, să lăsați deoparte. Vă mulțumesc tuturor celor care îmi sunteți alături, pentru că sunteți minunați, pentru mesaje, sprijin și suport. Să vedem despre ce este vorba. Pentru numărul 15, în Cartea Cheile Genelor, găsim următoarea descriere. Înflorirea, magnetismul sau apatia și lâncezeala. Asta poate însemna că avem o situație, un proiect și așa mai departe, care a început de ceva timp, care te atrage, te ține în acel proiect, atenția ta este îndreptată, orientată către ceva anume și s-ar putea ca lucrurile să nu-ți fie întocmai pe plac, să spunem, pentru că există o constrângere, există o condiționare și te simți apatic, parcă nu mai ai chef să continui. Poate fi vorba despre asta. Să fie o fază în care te regăsești acum și niște lucruri de care te-ai săturat. În tarot avem, după cum bine știm, diavolul. Diavolul vorbește despre planul social, despre viața noastră aici, în realitatea pe care ne-am creat-o în Matrix, așa cum o vedeți voi în fiecare zi, despre situații care se tot repetă, despre situații care poate ne displac, despre anumite lucruri pe care trebuie să le facem. Ca și corespondență, diavolul are în astrologie Capricornul, care ne oferă indicii despre societate, carieră, profesie, responsabilitate, autorități sau unde trebuie tu să îți asumi o responsabilitate, să fii autoritatea în viața cuiva sau chiar și în viața ta. De asemenea, pentru că pe 15 Saturn iese din retrogradare în semnul Peștilor, avem din nou aceleași indicii de asumare a responsabilității, dar și de dezvoltare a inteligenței emoționale sau a intuiției. Și deopotrivă cu reluarea mersului direct a planetei Saturn, avem luna plină din Taur. Taurul este semnul simplității și al confortului, al stabilității, iar o lună plină vine cu o concluzie. În consecință, această zi poate aduce o încheiere, o concluzie. Este ca și când mergeți la teatru și veți vedea o piesă sau la cinema și veți vedea un film. Filmul vieții voastre. Tot ceea ce ați făcut până acum, sunteți într-o etapă în care lucrurile sunt deja în desfășurare, sunteți prinși într-o acțiune, într-o situație, într-o relație, dar unde există o lipsă de interes, să spunem, sau poate unde lucrurile s-au plafonat. Voi ați vrea să faceți mai mult, dar poate depindeți de cei din jurul vostru care reprezintă o autoritate în viața voastră sau poate voi trebuie să vă asumați acum un rol și nu vă este exact clar cum să faceți aceste lucruri. Saturn este într-un aspect destul de tensionat cu Mercur în acest moment, care se află în Săgetător, la 15 grade. Ar trebui să coborâm puțin cu picioarele pe pământ, din imaginație, din subiectivism, din ceea ce credem noi și să ne racordăm așa la energia pământului pentru a vedea ce am făcut noi până acum. Am tras o concluzie pentru că Săgetătorul vrea libertate, dar caută și concluzii. Vrea să se dezvolte, dar trage și concluzii. Vede imaginea de ansamblu printr-o perspectivă înțeleaptă, însă avându-l pe Mercur aici, care este guvernatorul semnului din opoziția Săgetătorului, respectiv Gemeni, vorbim despre cunoaștere. Uite, îți aduc la cunoștință că situația este sub această formă, se prezintă în acest mod. Ce faci tu acum? Rămâi cu luna plină din Taur într-o zonă de confort sau abordezi lucrurile puțin mai simplu și începi pe etape să te ocupi de ceea ce te deranjează. Veți vedea că acel film care se poate derula în fața ochilor voștri astăzi are ca actori diferite situații, persoane, amintiri. Toate acestea au rolul de a vă ajuta pe voi să concluzionați ceva. Fie să ieșiți dintr-o zonă de confort, fie să vedeți dacă sunteți mulțumiți de ceea ce ați creat deja pentru a putea schimba.
opoziția dintre Pluton și Marte din Leu ne dă prilejul să schimbăm aceste lucruri, să intervenim punctual acum, pentru că acesta este cel mai bun moment, pentru că avem energie prin Marte în Leu, pentru că putem schimba situații dramatice din viața noastră, pentru că ne putem asuma responsabilitatea, pentru că avem capacitatea și puterea să o facem. Trebuie doar să ne ordonăm puțin gândurile. Ne susține și Venus din Capricorn prin toată această schemă. Saturn este la 12 grade, 12 care vine cu influența arcanei Spânzuratul, o poticnire, o încetinire, o staționare, dar care îți aduce noi perspective. Oportunitatea să te oprești din ceea ce faci pentru a corecta, pentru a remedia sau pentru a începe altceva dacă simți că nu ești pe calea potrivită. Și numărul acesta 15 atrage magnetic situațiile de care avem nevoie pentru a le vedea, pentru a nu le ignora. În parteneriat cu această cheie 15 lucrează numărul 10 sau roata destinului. Te-ai învârtit în situații, s-au repetat. Te mai lupți cu morile de vânt? Mai mergi împotriva curentului? Sau te oprești pentru că atunci nu mai opui rezistență, nu ți este atât de rău precum crezi tu și vezi ce se întâmplă în viața ta. 10 aduce în discuție existența, viața, lucrurile care ar trebui să fie naturale sau obsesia de sine, încăpățânarea noastră, voința și determinarea noastră, dar pusă în niște lucruri care nu ne fac poate bine. Fie ar trebui să fim mai hotărâți și mai determinați în ceea ce facem, să schimbăm ceea ce nu funcționează, fie ar trebui să ne dăm seama de lucrurile care nu sunt naturale, de niște situații în care suntem prinși, în care poate ne complacem, de unde poate ne este teamă sau frică să ieșim pentru că nu știm cum ne-am putea descurca fără acele situații. Jupiter este la 19 grade. Gemene acum în retrogradare, asta înseamnă că gândim diferite lucruri, asta înseamnă că poate gândurile noastre sunt date peste cap. 19 înseamnă codependență și sacrificiu, situații în care ne regăsim sau mentalitatea noastră, gândurile noastre, cumva ne trezim din a fi inconștienți. Este o zi care ne poate aduce revelații și vă încurajez să vă permiteți schimbarea. Avem două grupuri astăzi, asul de monede și asul de spade. Cu multă forță înainte, încep și eu cu asul de monede. Inima și casa. Numărul 6 care simbolizează armonia domestică, racul care simbolizează proprietățile, casa, buna dispoziție, trecutul, familia, rădăcinile mele. Și aici ne oferă indicii despre viața de familie fericită, siguranța, iubirea, blândețea, familia, per ansamblu, ceea ce am, ce mi-aparține mie, dacă mă simt împlinit sau nu, ce am moștenit, dar și potențialul sau capacitatea să trasez niște limite, să-mi dau seama ce mi-aparține mie ca fel de a fi, ca mentalitate și ce nu. Unde este eul meu autentic? Asta este întrebarea astăzi. Ce dorește sufletul meu? Sufletul vostru, uite, caută armonie și prin situațiile pe care le puteți traversa astăzi, gândurile, emoțiile, amintirile, interacțiunile pe care le aveți sau cu care vă întâlniți în acest moment, au acest scop foarte bine determinat de a vă oferi posibilitatea să avansați. Pentru că racul este reprezentat de faeton. O situație cu care te confrunți, pe care o poți schimba, poți negocia ceva, poți avansa în echilibru. Dacă nu este echilibru, spune, încearcă să te eliberezi de o frică, de ceva ce te apasă, de o stare care îți produce tensiune, care poate veni din familie sau poate să vină din momente în care tu erai mic, erai acasă, erai cu familia ta
și s-ar putea să fi avut parte de niște șocuri sau să fi văzut niște lucruri care te-au șocat, dar sunt parte din inconștientul vieții tale, să spunem. Acționează foarte subtil în viața ta, nu-ți dai seama. Avem culoarea albastru și albastru este electricul. Este sub, să spunem, jurisdicția lui Uranus. Uranus care atinge cumva această lună plină. Zona de confort sau uite de ce îți este frică. Și zarurile, bineînțeles că ne-a apărut și Săgetătorul, pentru că îl avem pe Mercur acolo, un Săgetător, să ne reamintim că va retrograda la sfârșitul acestei luni. Vorbim aici despre parteneriate, despre chestiuni financiare sau despre stimă de sine. Și ți se spune să îți asumi niște riscuri, să faci o schimbare, să îți asumi o schimbare sau să îți asumi responsabilitatea indiferent de desnodământ. Mai poate fi vorba despre așteptări. Energia arhetipului Pești spune te înțeleg, dar mă aștept să mă înțelegi și tu pe mine. Și atunci când tu înțelegi pe cineva, starea lui, când tu iubești pe cineva și omul respectiv nu îți dă la schimb în mod egal, așteptările tale îți sunt neîndeplinite, ți se răstoarnă cumva universul, ți se dă lumea peste cap. Ce face Saturn aici în Pești? Vine și spune nu trebuie să ai așteptări de la ceilalți pentru că și ei au o realitate proprie, poți negocia, poți discuta, poți ajunge la un acord comun, dar este foarte important să nu-ți faci iluzii. Suntem unici și diferiți și fiecare dintre noi până acum, cu experiența de viață, poate a ajuns la o concluzie diferită. Dar o putem împărtăși. Sinergie. Putem lucra unul cu celălalt chiar dacă avem păreri sau viziuni diferite, pentru că există Venus în Capricorn acum care vine cu respect. Să ne respectăm. Și eliberare. Să scapi de o situație sau să schimbi ceva. Să ieși dintr-o constrângere. Iar aici dau iubire. Poate fi vorba ca temă astăzi despre cât dau aia primesc sau ce-am făcut și ce-am primit, ce-am avut și ce-am pierdut. Sau ce-am avut și ce-am câștigat, pentru că nu toată lumea pierde sau viziunile noastre fiind diferite, putem vedea lucrurile diferit, sigur că da. Luna plină poate veni cu ceva concret, cu stabilitate și cu posibilitatea să readuci bucurie. Poate veni cu maternitate, poate veni cu un membru nou al familiei, care poate fi inclusiv un animal de companie. Poate veni aici cu un parteneriat mai stabil. Poate veni cu responsabilități, cu corectitudine în cuplurile deja existente. Sau cu o eliberare dintr-o relație. 6 de spade. O zi în care oamenii pot căuta soluții potrivite, optime pentru ei, pentru a avansa către o stare de împlinire. Pe zona relațiilor, pentru absolut toată lumea, este un început venit în urma unor conștientizări și a unei eliberări de compromisuri. Dacă 5 de spade ne spune compromit ceva, ceva nu-mi convine, mă cert cu tine, dar totuși lucrez cu tine, 6 de spade spune că am găsit soluția. Asta este etapa de înflorire despre care vorbeam mai devreme, de la numărul 15. O situație pe care poate nu am cum să o evit. Ori mă împac cu situația, ori mă împac cu persoana, ori o respect, o înțeleg așa cum este ea și merg mai departe, dar ușor, fără bagaj emoțional. Pentru că am o perspectivă amplă și înțeleaptă asupra lucrurilor și îmi dau seama că fiecare face în această viață cât poate. Apoi faetonul vine cu progres, cu posibilitatea de a cunoaște pe cineva. În fiecare zi avem această posibilitate. Este vorba doar despre noi. Nu știu dacă știți, dar se spune și în spiritualitate și în fizica cuantică că dacă ne imaginăm, acel lucru deja există. Acum, când vine vorba despre imaginație care se regăsește sub arhetipul peștilor, noi s-ar putea să ne imaginăm lucruri intangibile
sau să ne imaginăm un ideal, dar fără a ne da seama că există un trecut care ne-a format. Și tot așa cum spun de fiecare dată, din trecut prin prezent ne schimbăm viitorul. Adică, în această zi de conștientizare, uitându-ne la etapa în care suntem sau la ce s-a întâmplat până acum, putem schimba, dar în pace și în liniște, un deznodământ care ne duce către stabilitate și către o viață potrivită pentru noi. Poți cunoaște pe cineva într-o adunare, undeva unde fie vorbind despre profesia ta, despre locul tău de muncă, despre niște studii pe care le faci, despre o autoritate, interacțiunea cu o autoritate, despre ceva politic, despre ceva scenă publică, o persoană publică, nici nu mai contează. Acestea sunt detalii care te pot limita până la urma urmei, dar poți cunoaște pe cineva, ori într-o călătorie, ori conducând în trafic. Sunt tot felul de situații despre care am auzit, care te pot șoca, dar care sunt reale, care există. Apoi, pe zona relațiilor de cuplu, este o vibrație de pace astăzi. Vedeți, se repetă numărul acesta 6. Suntem în acord unii cu ceilalți. Facem un pact de liniște, să spunem. Este un armistițiu. Mergem înainte așa cum suntem, ne acceptăm așa cum suntem și ne dăm seama că suntem o echipă. Pentru că este foarte important acest aspect. Ce contează pentru noi astăzi? Familia. Cel mai mult contează familia. Despre asta vorbesc cărțile aici. Pentru toată lumea poate fi o creștere financiară sau pot fi niște discuții care duc către stabilitate sau către concluzii simple. Acum știu, dar acea certitudine îmi face bine. Este ceea ce am eu nevoie pentru a triumfa. În viața mea zilnică mă eliberez de o grijă. Măcar știu. În profesiei poate fi vorba despre a nu mai aștepta. Oricât de bine mi-ar fi, oricât de bine m-aș simți, sunt într-o zonă de confort și fie îmi dau seama că trebuie să avansez puțin pentru a urca în carieră, pentru a putea susține casa, familia, pentru a mă dezvolta mai mult, pentru că atunci când învăț lucruri noi, implicit creierul eliberează și dopamină, mă motivează, mă simt mai bine, îmi crește stima de sine. Fie vorbim despre aspecte financiare la care trebuie să lucrați sau despre propuneri, colaborări, promovări, o oportunitate nouă de loc de muncă, o propunere de avansare sau o diplomă, o recunoaștere, un merit, poate fi și un bonus aici. Și pentru că numărul 15 lucrează cu numărul 10, planul acesta existențial, viața noastră, uite că se poate îmbunătăți. Sunt lucruri care pot veni către tine natural dacă tu conștientizezi cât de simplu de fapt este și cum de multe ori mintea le complică. Pe zona de sănătate, este o zi bună în care îți dai seama că poți face ceva foarte bun pentru tine. Iubirea de sine, respectul față de sine, respectul față de tine te ajută în această perioadă să nu te simți o victimă. Saturn în Pește aici, am vorbit la începutul săptămânii că vine și activează triada victimă-salvator-atacator. Nu este niciun atacator, nici o victimă și niciun salvator. Astăzi puteți fi observatori. Vă puteți cunoaște mai bine sau puteți înțelege niște situații mai clar. Există progres pe zona de relații sau cel puțin negocieri, gânduri care duc către o concluzie. Este o undă, să spunem așa, care ne înconjoară, de maturitate în aer. Hai să vedem ce facem. Fii serios sau să fim serioși. Avem un rege de bâte. Acesta este Marte din Leu, care poate veni cu foarte multă încredere, creativitate și forță vitală, bună pentru îndeplinirea obiectivelor, poate veni și cu dramă, poate veni și cu orgoliu și cu mândrie. La numărul 10 avem obsesia de sine. La numărul 15 avem înflorirea. Putem opri niște situații disfuncționale. Pe zona leului știm bine că prin această doză de egoism necontrolată găsim acea idee de narcisism, adică ne putem desprinde de o situație care ne controlează, de ceva ce ne controlează, un obicei, o deprindere comportamentală, un om,
ceva ce ne ține pe loc și ne creează disconfort. Jupiter, care este la 19 grade și vorbește despre codependență, ne ajută să cercetăm, să ne înțelegem mintea și să știm ce să spunem sau cum să spunem, astfel încât situația să înflorească, să avem parte de progres într-un fel natural, într-un mod bun pentru toată lumea. Pentru că altminteri rămânem în niște situații care ne îmbolnăvesc, ne displac. Și aici vorbim despre parteneriate, prieteni buni, stimă de sine, bani, viața noastră, stabilitatea noastră. O hotărâre. Cineva ia o hotărâre astăzi sau ia decizia să analizeze ceva. Situația financiară, relația de cuplu, este mai serios, serioasă. 6 de bâte. O zi de succes. O zi care vă poate aduce succes în sensul că de aici începe. De aici se activează pentru voi ceva bun. Puteți activa o frecvență mai înaltă, vă puteți crește vibrația. Asta înseamnă că puteți accesa lucruri mai bune, că puteți soluționa ceva. Poate fi achiziția de o mașină, poate fi faptul că urci în carieră, poate fi faptul că ești apreciat la locul de muncă, poate fi încredere în tine, o certitudine, o trăire foarte intensă care astăzi îți dă aripi să mergi mai departe, un nivel de încredere pe care nimeni nu ți-l poate dărâma. Nu te poate întrerupe nimeni, nu îți stă nimeni în cale. Este o zi care îți activează voința. Luna. Iar luna în Lenormand vorbește despre carieră, succes, faimă, dar și despre lucruri care se petrec în subconștientul nostru și despre acest număr 8. Intimitate, banii celorlalți, resurse împărțite cu ceilalți, ceva lucruri care au legătură cu afacerile, cu business-ul, cu parteneriate, ceva soluții care se dezvoltă ceva bun pe partea profesională sau la voi în casă, pentru că 10 de monede vorbește și despre carieră, dar vorbește și despre familie unită. Pot apărea niște situații care să vă dea de gândit și pe care să le rezolvați foarte simplu, prin arhetipul Taurului. Judecata. O zi în care judecăm și avem vibrația împărătesei și a nebunului și ne dăm seama ce contează cu adevărat sau cum să ne prețuim mai mult, cum să avem mai multă încredere în noi înșine și simpla conștientizare și acest sentiment de încredere profundă în noi înșine că putem face mai bine, că suntem puternici, că suntem co-creatorii realităților în care ne regăsim, ne ajută să ne ridicăm vibrația și atunci atingem potențialul cel mai înalt din acest moment prezent. O persoană care se gândește, exact cum am spus, ia niște hotărâri. Voi sau cineva la care vă gândiți voi acum, care renunță la mândrie. Sau este o zi în care dacă vreți să rezolvați niște lucruri, în care dacă vreți să evitați o ceartă, să vă împăcați cu cineva, să corectați ceva anume, nu intervine mândria, ci mai degrabă echilibrul, rațiunea, discernământul. Mai este aici pentru voi în această zi ceva bun. Vi se datorează niște bani, vi se dă un câștig de cauză, primiți un bonus, puteți să semnați niște acte pentru casă, găsiți niște soluții care sunt optime pentru voi și pentru traiul vostru, înflorește ceva, scăpați de niște griji. Și toate aceste lucruri sigur că sunt formidabile. Să vedem ce ne spun și talismanele. Poate fi și o zi de genul în sfârșit. În sfârșit, după multe amânări, în sfârșit obțin ceva. Sunt atât de complexe situațiile. Se anunță ceva bun. Și progres. Vedeți faetonul. Uite, electricul. De aici din casă. Pentru unii dintre voi este vorba despre construcția unei case, despre niște planuri, despre ceva ce a fost făcut și puteți corecta într-o formă foarte simplă.
nu alambicată, nu complexă, prin simplitate, prin confort, decizii simple sau decizii care să ducă către simplitate. Astăzi, când vă ridicați vibrația, aveți parte de conștientizări și de soluții, vă vin niște idei diferite față de momentele în care sunteți triști și apăsați de griji, situații care se pot încheia. Uite, o călătorie, ceva începe și ceva se încheie deopotrivă, sau mai bine zis, se încheie ceva și începe altceva. Nebun după tine. Cineva te vede foarte dulce, foarte atrăgător, foarte magnetic, foarte sexy. Este așa o undă erotică, 99% atras de tine. Sunt 99% atrasă de tine. Este ceva în aer, așa. Magicianul. Capacitatea să îți deslușești viața. Să faci ceea ce trebuie să faci. Prietenii care nu mint. S-ar putea să te îndoiești de niște prieteni astăzi, pentru că aici avem cuvântul vis. Niște așteptări. Să te aștepți la niște lucruri sau cineva unde tu ai considerat că este de-al casei, ceva de genul acesta. Să încerci să nu mai depinzi atât de mult de ceilalți. Ar putea fi una dintre temele zilei. Săgetătorul, unde îl avem pe Mercur, uite-l pe Mercur. Vorbim despre o concluzie corectă, bună pentru toată lumea. Fă ceea ce este bun pentru tine, dar în acord cu legile universale. Pentru că dacă binele tău face rău cuiva, acela nu este bine. Este egoism și așa mai departe. O situație care este în desfășurare și pe care o poți debloca. Nebunul, uite-l aici. Un început, o nouă direcție, o nouă strategie. Să repari, să înțelegi, să rezolvi ceva. Ai puterea să o faci și este importantă asumarea responsabilității. Sau respectă-te mai mult. Mai poate fi vorba și de o situație sau despre o situație a fost stresantă și pe care o repari. Trebuie să repari ceva aici. Ori vorbim despre sănătate, ori trebuie să ai grijă la cheltuieli, cum cheltui. Ceva anume se repară și ai protecție divină în această direcție. Fie că vorbim despre energie care te susține, tu care iei hotărârea și te înalți, îți ridici vibrația, ajutor din partea cuiva care acționează diferit față de cum o faci tu și spune hai sus, hai să mergem, repede, hai să mergem. Vă mulțumesc tare mult, merg și către celălalt grup, să aveți o zi minunată. Dacă ai ales asul de spade, să vedem ce ne spune energia sau ce anume se întâmplă în filmul vieții tale. Telefonul. Ca și la celălalt grup avem vibrația numărului 2 și racul, doar că sub o formă diferită. Parteneriat, casă, o conexiune foarte strânsă cu cineva. Fie vorbim despre un membru al familiei, fie vorbim despre părinți, fie este un fel de reconectare cu trecutul tău pentru a putea înțelege ce s-a întâmplat acolo, acum, în acest moment, și pentru a-ți putea schimba viitorul. Fie vorbim despre comunicarea cu cineva din familie, reglezi niște lucruri astăzi, devii mai responsabil tu sau cineva drag ție, sau treceți la niște lucruri mai serioase, începeți ceva de ale vieții, ceva care are legătură cu viața de om mare, care se poate face, pentru că acum lucrurile sunt clare, acum știți, vine o confirmare, semnați niște acte, vă orientați către ceva planuri de viitor care pot fi solide. Fie au legătură cu stabilitatea și cu planul financiar, fie vorbim despre planuri de viitor. Ai o voce, sunt discuții sau gânduri care poate te-au apăsat, dar pentru care acum să spunem că nu mai pui energie, nu mai dai energie, adică le rezolvi, îți sunt clare niște situații. Avem un fel de furtună, numărul 5 și Scorpionul, putere, ceva ce ai crezut că nu se poate rezolva, se rezolvă sau ești prins, ești constrâns de o situație pe care încerci să o rezolvi, o situație care poate fi mai complicată așa, pe care poți să o schimbi, cel puțin încearcă, asta îți spune ție ziua.
Vorbim despre o schimbare, despre o aplanare a unui conflict, despre a face pace. Pentru a putea avea parte de o viață foarte bună, trebuie să nu-ți respingi viața, să îți iezi părinții. Iertarea nu vine prin a te face tu preș sau prin a fi supus unor lucruri cu care nu rezonezi, ci prin acceptare. Acceptarea îți aduce o viață nouă, îți aduce eliberare, iertare. Scapi de vină, scapi de rușine. Cam asta este ce stă la baza acestei zile. O schimbare. Ești în căutarea unor lucruri pe care le dorești și ai capacitatea să transformi o situație din rău în bine. Oportunități să ieși dintr-o situație. Fie că vorbim despre parteneriat, un partener cu care stai, vrei să ieși dintr-o relație sau vrei să rezolvi ceva astăzi, alături de partenerul tău sau alături de familia ta. O perlă, ce frumos, și tot racul. Ai forță să depășești niște lucruri. Poate ai traversat niște situații critice, complexe, mai grele. În fine, au fost situațiile tale. Durerea care te-a acaparat o perioadă poate fi înlăturată, vindecată. Este ceva la nivel subconștient care iese la suprafață. Poți înțelege acum niște lucruri care sunt ca un fel de cheie sau ca un șirag de chei pentru uși din viitor. Vei ști ce ai de făcut. Superbă energia. Perla este naturală. Găsești o comoară. Sunt niște straturi. Te eliberezi de ceva. Vezi ceva diferit. Încredere. Încredere să mergi mai departe. Încrederea vine din casa a 5-a din astrologie, unde regăsim leul. Mergi mai departe cu încredere, nu te da bătut. Orice ar fi, rezolvi. Orice s-ar întâmpla, depășești situația asta. Nu te teme, nu te lăsa prins, constrâns, atras în ceva ce nu îți place. Unul este magicianul. Cu emoție, blândețe înainte, cu respect față de ceilalți. Mergi mai departe, respectă-te pe tine. Poate fi cineva care are încredere în tine, îți încredințează un secret astăzi și tu nu știi ce să faci cu el. Pot fi niște vești care te pot șoca, în sensul că auzi în sfârșit ceea ce vrei să auzi, afli în sfârșit ceea ce vrei să afli. Magicianul. Posibilitatea să ieși dintr-o încurcătură, posibilitatea să rezolvi ceva. 6 de monede, care poate avea legătură cu locul de muncă, care poate avea legătură cu rutina ta. 10 de bâte, ești la un sfârșit de capitol, treci de o etapă de epuizare, ceva ce te-a epuizat, te echilibrezi. Poate fi și ceva legat de sănătatea voastră. Organismul tău se echilibrează sau ceva în viața ta acum, acolo unde credeai că nu poți face lucrurile sau unde nu simțeai motivație, nu aveai voință, determinare, poate triumfa, poate înflori. O situație care a persistat, de care te-ai ocupat, ceva anume care a durat în viața ta, se poate schimba, pentru că acum se poate, pentru că acum există bunăvoință, disponibilitate, undeva anume, unde nu puteai pătrunde. Și se schimbă energia, există alchimie aici. Te eliberezi de o povară, respiri ușurat, ai parte de un succes, de o zi de revelații care te scapă de o frică de-a ta. Pe zona relației, și dacă ești singur, să știi că această schimbare care poate interveni aici pentru tine are legătură cu o frică pe care ai preluat-o tu din familia ta. O lipsă de încredere în ceilalți, poate părinții, poate ceva anume, nu știu, un copil cu care te jucai la grădiniță, a spus ceva despre părinții săi, ceva la nivel de concept de familie se poate schimba aici pentru tine și este ceva care îți aduce liniște. Poate fi pentru cei care sunteți într-un cuplu eliberarea de o povară financiară, achitarea unor datorii, achitarea unor facturi, găsirea unui nou loc de muncă. Dacă ați fost stresați, poate nu voi doi în cuplu, ci poate au fost locurile voastre de muncă care v-au stresat. Vă puteți gândi acum la un concediu. Uite, această perlă vine cu relaxare, vine cu înțelepciune. Vă sfătuiți reciproc în anumite privințe. Poate fi vorba și despre faptul că nu mai preluați
Nu mai preluați responsabilitățile nimănui. Nu mai preluați grijile nimănui. Este o zi în care vă puteți proteja puțin de ceea ce se întâmplă în exteriorul vostru, dar prin a conștientiza că poate voi ați fost precum un burete, ați atras emoțiile tuturor. Toată lumea vă spunea vouă ce avea pe suflet și v-ați încărcat de grijile altora și acum nu vă este bine. Iar acum vă puteți elibera de aceste lucruri. Pe zona profesiei se poate echilibra ceva. Dacă lucrați prea mult și nu sunteți bine plătiți, puteți spune. Dacă ați lucrat prea mult și aveți nevoie de zile libere, vi le puteți lua. Dacă vă simțiți cu energia la pământ, lipsiți de energie, vă puteți odihni. Este nevoie de somn, de masaj, de regenerare aici, a corpului fizic, mușchii, picioarele, masaj la picioare sau băicusare. Vă vindecați de o afecțiune prin puterea gândului și a cuvântului. Mergeți în paralel și cu un tratament alopat, dar există și alternativă sau vă puteți sprijini corpul și prin gând și prin ceea ce spuneți. Cavalerul de spade. Astăzi energia vă spune ceva de genul. Orice s-ar întâmpla, încearcă să nu reacționezi abrupt, să nu te lași declanșat, pentru că există o soluție foarte simplă la ceea ce trăiești. Trebuie să simplifici ceva, trebuie să renunți la niște lucruri pe care le duci în spate și care nu sunt ale tale. Trebuie să te ocupi puțin de tine. Poate fi în sfârșit stăm de vorbă. În sfârșit avem această ocazie. În sfârșit îți scrie. În sfârșit pot să-i scriu. Fără vină, fără rușine. Fără constrângeri. În sfârșit ajung acolo unde îmi doresc. În sfârșit pot să-mi cumpăr o mașină. Plătesc rata la mașină. 9 de bâte. După îndelungi lupte și încercări, în sfârșit reușesc. Se închide un capitol. Și regina de cupe. Și este o zi care mi-aduce mulțumire pentru că există disponibilitate sau bunăvoință din partea cuiva. Și veți înțelege unii dintre voi despre ce este vorba. Poate fi o recuperare medicală, poate fi o pauză, poate fi un concediu medical care vă face bine pentru voi sau pentru copiii voștri. Poate fi vorba despre o nedreptate de la locul de muncă care se soluționează pentru că aveți curaj. Poate fi vorba despre a iniția ceva. Nu vă place, vă displace, ați amânat o situație anume și o începeți și veți vedea cât de mulțumiți vă simțiți după. Vedem 9 de bâte ce ne spune aici. Steaua. Vă apropiați de un rezultat. Sunteți pe punctul de a obține ceva. Poate nu în totalitate ceea ce vă doriți, dar dacă vă gândiți mai simplu așa la niște lucruri, pentru moment este bine așa. Poate fi vorba și despre faptul că trebuie să luptați un pic pentru ceea ce vă aparține, pentru că altminteri nu vi se dă, nu vi se oferă. Și asul de spade. Posibilitatea unei discuții, o revelație, o nouă idee. Dacă sunteți blocați la nivel de creativitate, mișcarea vă ajută. Mișcarea fizică, mersul pe jos, alergatul în parc, fiecare după cum știe sau după cum poate. Mișcatul pe loc, să faceți pilates în casă sau mai știu eu ce, puteți activitate prin grădină, minte sănătoasă în corp sănătos. Aflați o informație care vă ajută să vă vindecați, care vă ajută pe voi, vă mulțumește, este o informație bună, este o vorbă bună, este un sfat bun din partea cuiva care vă ajută să deslușiți ceva, să luați o hotărâre. Poate fi vorba despre copiii voștri, poate fi vorba despre o sarcină, poate fi vorba despre o șansă. Unii dintre voi aveți aici o șansă. Și 10 de bâte. Ce eliberați voi? 8 de monede. Unii dintre voi singurătatea. Printr-o cunoștință comună. Este ceea ce am auzit. Puteți cunoaște pe cineva printr-o cunoștință comună. Pentru cei care sunteți în cupluri. Mă simt singur, simt că trag într-o direcție unde ar trebui să fim prezenți amândoi singuri. Sunt niște bani
Am fost reținut foarte mult la locul de muncă, foarte obosit și poate mi-am neglijat familia, așa cum îmi dau seama de aceste lucruri, pentru că familia mea îmi spune direct și sunt sinceri cu mine. Și atunci pot face ceva, pot schimba ceva. Singur rezolv astăzi ceva. Este o zi pentru voi înși și pentru sufletul vostru, o conștientizare care vă ajută enorm la nivel de inteligență emoțională, la nivel de intuiție, la nivel de stabilitate emoțională. Se întâmplă ceva bun, vedeți un licăr așa de încredere, nu de speranță, de încredere. Se restaurează încrederea în ceva anume sau vă găsiți motivația să faceți niște lucruri și tare bine vă veți simți. Avem vaporul, corabia, o călătorie, un început, ceva legat de planul financiar și posibilitatea să vă descurcați prin ceea ce faceți voi acum sau în ceea ce faceți voi acum. Luna, ca și la celălalt grup. Și aici luna vine cu indicii despre carieră, despre partea financiară, despre faimă, succes, deci o garanție că ceea ce faceți, faceți bine, o revelație, atunci când înțelegeți ceva despre un anume subiect, când vă dați seama despre o etapă, despre un stadiu la care sunteți, găsiți și modalități prin care să avansați sau să corectați niște lucruri, orice s-ar întâmpla, orice eroare umană ar fi aici, se poate corecta. Și subconștientul, uite, iese la suprafață ceva din viața voastră, din trecutul vostru, din ce vi s-a spus. Dacă cineva v-a rănit, v-a devalorizat, v-a umilit, vă puteți îndepărta de acele cuvinte care v-au rulat puternic în minte, pentru că v-au afectat viața la nivel de intimitate, la nivel de încredere în ceilalți și acum puteți progresa. Încredere și păpădia, care este formidabilă. Avem aici un șoricel care cumva să știți că nu roade, nu vă afectează ceva. Vă dați seama despre niște lucruri, dar aveți și capacitatea să treceți peste ele, să iertați pe cineva, unii dintre voi. Și mai luăm o carte. Ce ne aduce steaua? Care este drumul? Către ce vă îndreptați? La revedere, cale veche, se deschide o nouă cale pentru voi. Eliberarea aceasta înseamnă de ceva vechi. Schimbați orașul, plecați într-o călătorie care vă face bine. Schimbarea locului vă aduce acea doză de încredere de care aveți nevoie. Poate fi o despărțire care s-a produs acum ceva timp și pe care acum o înțelegeți. Poate fi vorba despre finanțele voastre, despre a nu vă mai stresa pentru ceea ce ați pierdut, pentru că se poate întoarce la voi sub o altă formă, sub o altă modalitate, pe o altă cale. Să vedem ce ne spun și talismanele. Mâna destinului. Primești sprijin de la univers să înaintezi, dar este o nouă direcție. S-ar putea să fii nevoit să înveți niște lucruri noi pentru asta sau să-ți folosești intuiția, tot ce știi tu mai bun. Trăiește în momentul prezent, ceva legat de trecutul vostru. O notificare, vocea interioară, te prinzi de ceva anume, ai o conștientizare puternică. Acum, în momentul prezent, îți poți găsi un nou loc de muncă sau poți discuta cu cineva de la locul de muncă și orice ai auzit trebuie să ai încredere în tine. Nu te da bătut, uite, te poți relaxa. Unii dintre voi mergeți la o întâlnire, poate, sau aveți o discuție, o ședință, în urma căreia trageți niște concluzii sănătoase și asta face parte din progresul vostru. Vă racordați diferit la frecvență, aveți posibilitatea să vă creșteți vibrația, să știți, să accesați frecvențe mai înalte și asta înseamnă mai bine, să vă fie mai bine. O eliberare care vă aduce bucurie. Saturn, uite, astăzi, când iese Saturn din retrogradare, și aici avem o căpșună, vă detoxifiați, scăpați de ceva toxic. Diavolul sau 15
vă oferă indicii și despre ceva toxic. Poate fi ceva la nivel limfatic, pot fi niște toxine care vă fac să vă simțiți rău, să aveți migrene, pot fi paraziți intestinali, pot fi niște blocaje pe sistemul limfatic și aveți nevoie să vă faceți un drenaj pentru a vă simți mai bine. Numărul 10 lucrează cu numărul 15. Vă eliberați voi de toxine și uite, începeți ceva nou. Deci vă eliberați de ceva ce până acum nu puteați sau nu înțelegeați. Acum înțelegeți. Pasărea Phoenix, un nou drum. O regenerare și la nivel celular, și la nivel mental, și la nivel emoțional, și noroc. Noroc, prieteni buni care vă stau alături sau noroc în dragoste. Scăpați de o karmă. Uite, o notificarea de la cineva care vă iubește. Poate fi oricine. Ori părinții, ori familia, ori soțul, soția, partenerul de viață, partenera de viață, iubitul, iubita, un fost partener. Cineva vă iubește, înțelegeți ceva în legătură cu cineva anume sau chiar vă caută. Vă eliberați. Reciproc. Doi oameni înțelepți care acum pot picta un viitor diferit. Avem unul, magicianul, putem sta de vorbă sau putem face niște lucruri împreună, se clarifică ceva, poate nu v-ați despărțit, dar v-a necăjit o situație și acum o clarificați. Dar aici avem și o inițială I, care poate fi țară, nume propriu, eu, I în engleză înseamnă eu, nodul nord în berbec. Puteți ancora energia din planul energetic, din planul eteric. Asta înseamnă ce vă imaginați este posibil. Să aveți multă încredere în voi pentru că puteți ajunge la un rezultat optim sau acolo unde vă doriți. Mai înseamnă și ion, negativ, pozitiv, ceva care se schimbă, trebuie să vă recalibrați, să vă ajustați puțin, dar în oglindă înseamnă și noi, de la eu la noi, echipă, parteneriat, un ajutor reciproc. Vă mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o zi minunată, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!